Bine v-am regăsit! Haideți să vorbim despre mersul pe jos. După fiecare masă, adică de 3 ori pe zi, vă sfătuiesc să ieșiți la o plimbare de minim 30 de minute, în ritm rapid și susținut. Chiar dacă este cald, frig sau plouă, nu contează. În primul rând, pentru că exercițiul fizic facilitează digestia și, în al doilea rând, ajută la dezintoxicare, evitând astfel tentația de a fuma țigara obișnuită, mai ales dacă există o altă persoană în jur care fumează și care vă poate tenta. Vă recomand să vă culcați de vreme, maxim la ora 22 să fiți în pat, dat fiindcă după apusul soarelui se produce un consum extra de energie care este convenabil să fie economisită, în afară de faptul că se evită tentația de a fuma. Un alt punct din tratament se numește aplicația rece. Când vă întoarceți de la plimbarea pe jos, trebuie să vă odihniți în jur de 10 minute, 10-12 minute cel mult, cu aplicarea următorului punct. Se udă un prosop de aproximativ 60 pe 120 cm cu apă rece, la temperatura camerei, se stoarce bine și se învelește tot toracele de jur împrejur. Apoi peste veți aplica un alt prosop uscat și apoi vă veți înveli cu o pătură, stând astfel cu minței preț de 10 minute. Acest punct se va realiza de 3 ori pe zi, după fiecare masă. Este un întăritor al sistemului nervos central și periferic extraordinar. Îmbunătățește digestia, reglează tensiunea arterială și corectează metabolismul și multe alte roluri. Bun, acum haideți să vorbim de un alt punct, fricțiunea matinală. De dimineață, când vă treziți, și e bine să vă treziți de vreme, imediat cum v-ați ridicat din pat, ideal ar fi să vă dușați rapid cu apă rece, fricționând energic corpul cu mâinile, da? Este cel mai bun tonic nervos și va îmbunătăți enorm aspectul mental, astfel încât să vă simțiți în formă toată ziua. Bineînțeles, pentru cei care nu vor suporta acest duș rece direct, recomand să începeți măcar cu o fricțiune energică a întregului corp, cu ajutorul unui prosop înmuiat în apă rece și bine stors. Dacă anotimpul de afară este rece, să știți că aceste obiceiuri vor întări enorm imunitatea și implicit vă vor ajuta la evitarea răcelilor de orice tip, pentru că hidroterapia stimulează sistemul imunitar și îl întărește foarte mult. A nu se uita după îmbrăcare să se bea supa depurativă cu lămâie și de preferat să fie caldă. Dacă vine vara, se va bea rece.